Vreau să vă prezint astăzi un lucru pe care majoritatea stăpânilor, proprietarilor de câini nu-l fac în momentul când lucrează cu ai lor câini și o să vă las să ghiciți ce este acest lucru. Deci acum i-am pus niște recompense pe lăbuțe și ea nu are voie să le ia până nu-i permit eu lucrul ăsta. Cu toate că eu mă mișc, mă duc, fac ce vreau și la un moment dat mă întorc și îi voi permite să ia recompensele de pe lăbuțe. Ok, și acum îi dau lumina, îi permit să ia recompensele. Ok. Fine, Mina. Acum, o mică altă comandă, asta se entuziasmează deja un pic. Mina, here. Come. Stop. Here. So is fine, Mina. Bravo. Fine, mouse. Ia. Păricica lui tata. Da. Fine. Good. Ce ar mai fi iară relevant? Deci, uite, poate să vă mai dau un indiciu la ce mă refeream înainte. Mina? Ia, fine! Bravo, Mina! Mina? Ia, fine! Mina? Ia, super! Mina? Ia, super! Un lucru care, iară, este foarte important în momentul când merg cu al meu câine la plimbare este să am orientarea câinului, cu toate că este un context mai aglomerat sau mai știu eu ce. La ce vreau să fiți atenți este să vă uitați de câte ori întoarce capul Mina după mine în timpul plimbării, fără ca eu să-i dau nicio comandă. Deci la ce vreau să ne uităm este, în primul rând, dacă Mina va alege să meargă în spatele meu, ceea ce de obicei face, câinele se va și raporta la ceea ce fac eu. Adică cu cât sunt eu mai relaxat, cu cât merg mai încet, cu cât eman mai multă liniște și calm, cu atâta se va transmite și starea mea asupra cățelului. Mina, come? O să vreau să vă uitați cum se orientează asta mică, fără să-i dau nicio comandă. Deci asta înseamnă orientare către stăpân și, în mod normal, așa ar trebui să decurgă o plimbare, dar se raportează mereu la mine, se orientează către stăpân în mediul înconjurător. Este atentă mereu unde mă aflu și se raportează la ceea ce fac eu. Mă opresc, s-a oprit. Mă întorc, se întoarce. Stop! Ia, fine! Bravo, Mina! Un bat! Nu știu dacă v-ați dat seama din prima filmare, am încercat la sfârșit să vă ajut în cadrul ultimei filmări, când am pus mâinile în lateral cu recompense. Este vorba despre ceea ce doream să vă atrag atenția, și anume crearea privirii în ochi a câinelui meu. De ce? Ca să intru practic în dialog cu al meu câine. Deci, în mod normal, în momentul când vreau să dau o comandă câinelui meu, atunci îi strig numele, vine privirea, iar în momentul respectiv pot să-i dau comanda și atunci crește și probabilitatea să facă comanda mult mai repede și mult mai acurat, pentru că deja suntem în dialog, comunicăm unul cu altul. Asta este ideea, asta vă recomand să faceți și atunci crește gradul de înțelegere, de raportare la stăpân din prisma câinelui. Ok.